Într-un final de campionat fără miză pentru FC Zalău, formația de la poalele Meseșului va întâlni pe teren propriu în penultima etapă a Ligii a III-a pe CS Odorhei. Zălăuanii vor aborda jocul fără presiune, obiectivul din acest sezon fiind ratat încă din etapa trecută, când au pierdut pe terenul Europei Alba Iulia cu scorul de 0-1. Cu toate că va fi foarte greu, băieții antrenați de Marius Pașca vor să învingă trupa din Odorhei și să se despartă de fani printr-o victorie. Sper să avem capacitatea să ne mobilizăm și chiar dacă jucăm cu o echipă valoroasă, o echipă bună care e pe locul 3, sper că chiar în ciuda lotului pe care îl voi alinia, iar voi miza pe 5-6-7 jucători sub 21 de ani, sper să facem un meci bun. În ciuda lotului pe care îl are la dispoziție, Marius Pașca va alinia și în partida de astăzi o formulă de start cu mulți jucători sub 21 de ani. Pentru trei fotbaliști din lotul lui FC Zalău, Vasile Jula, Gigi Gora și Claudiu Cornaci, partida cu CS Odorhei va fi ultima din cariera lor de fotbaliști. Pașca are tot lotul valid și nu va lipsi nimeni, însă din tribuna stadionului municipal va lipsi președintele grupării Ioan Morar, acesta fiind plecat pentru o săptămână în Spania. Înaintea jocului, FC Zalău se află pe locul 6 cu 32 de puncte, în timp ce CS Odorhei ocupă poziția a treia cu 46 de puncte. Jocul va fi arbitrat la centru de Cosmin Corocan din Reșița, ajutat la cele două margini de Cosmin Danciu din Deva și Marius Pavel din Simeria.